Salutare și bine ați revenit din nou pe CMT Autogaraj. Astăzi avem un Volkswagen Touran din 2008 cu un motor de 2.0, codul motor BMM, cu o axă cu came. Problema acestei mașini este că nu trage. O să punem contactul. Este rece. De pornit vedem că pornește. Acum se turează mai mult de 3000, însă clientul se plânge de forță foarte slabă, nu trage, ca și cum nu intră turbina sau alte probleme și nu se tura mai mult de 3000. Probabil că după oprire își revine. O să punem un pic testerul. Da, conectăm o diagnoză. Pe diagnoză avem doar o bujie arsă și nu aceasta ar fi problema. Ieșim un pic în probe să vedem cum se comportă. Această bujie vedem că nu reușește să o șteargă. Probabil că avem o problemă pe cablaj. Ba da, a șters-o. Alte erori nu sunt. Mașina dă un soi de smucituri. Acum da, s-a aprins. S-a aprins spirala. Dădea câteva șocuri la început. Acum nu avem pedală, nu trage. Însă nu mai dă acele șocuri și se aprinde spirala. Avansează foarte greu, cu mare greu prins 80 la oră. Dacă dăm treaptă mai mare, nu are niciun fel de forță, accelerez și nu... Da, se limitează, nu are forță. Vom conecta din nou testerul să vedem ce erori dă. Sau dacă dă ceva. Astea sunt cele mai nasoale când nu înregistrează nimic. Trebuie luat la rând și verificat tot sistemul. Da, și acum vedem că avem o eroare. Ar fi o pierdere de aer. Poate fi la vacuum sau poate fi la furtunurile de intercooler. Urmează să verificăm. Probabil că mașina nu avea cum să nu înregistreze această eroare. Înainte să o aducă, cineva a conectat un tester, însă nu au comunicat acest lucru. Din această cauză nu aveam niciun fel de eroare decât cea de bujie, care în momentul pornirii la rece a avut nevoie de pornire și de bujie și a ieșit acea eroare. Însă cea pe care o aveam afișată nu exista în momentul primei conectări. De aceea, când ne vine o mașină din altă parte sau efectiv când o aduce clientul, noi trebuie să ne facem treaba noastră, nu mergem pe presupunerile altor mecanici sau cine a mai verificat-o. Unii sunt experți, unii nu. Fiecare știe cât poate și cât a învățat.
Mașinile sunt foarte diferite, nu toți știm a diagnostica aceleași tipuri de mașini. În general, pe gama VAG, toată lumea le-a cam învățat, sunt mai populare și ușor de diagnosticat. Dar cum lucrăm pe multimarcă, vă dați seama că sunt tot felul de probleme. Îmi memora eroarea. Da, acum că am oprit să vedem un pic vizual ce găsim pe aici. Urmărim un pic vizual prima dată toate aceste furtunașe. Oricum problema este legată de sistemul turbinei. Vedem că furtunașul este băgat. Pa turbo, cum ar spune unii. Hai să vedem. În unele cazuri este chiar turbo de vină, în unele cazuri putem avea pe întreg sistemul un furtunaș, un furtun sărit sau orice altceva. Aici vedem că avem furtun puțin ciupit, dar nu este spart. Și să nu tragă din prima și cu smucituri. Nu ar fi un furtun crăpat, mai degrabă unul sărit. Până să o băgăm în service, o verificăm vizual aici afară, dacă se vede ceva. Aici avem la această garnitură ceva pierdere. De la acest tip de pierderi sau etanșări e posibil să taie pedala în timpul mersului, dar când plecăm de pe loc avem forță. Aici avem, după ce s-a răcit din intercooler, intrarea în admisie și pe cealaltă parte trage din filtru de aer, turbina preia aerul și îi formează presiune, se duce pe această conductă spre intercooler jos și cred că deja am găsit cauza. Da, nu știu cât se poate aprecia. Acolo jos lipsește furtunul. Din păcate focalizează altceva și nu se poate vedea. Acolo jos se poate vedea gura furtunului din metal. Iar acolo unde este acea siguranță și puțin umezit de ulei, lipsește furtunul gros de intercooler. Este așa căzut într-o parte, cu ochiul liber se vede mult mai bine aici. Este imposibil aici să ajung cu mâna la el. Va trebui urcată pe elevator și o să vă arăt acolo cum este treaba. Se pare că am descoperit destul de ușor cauza. Vom vedea după montarea furtunului, vedem ce s-a defectat, s-au rupt acele urechi. Aici în interior are un soi de urechi din aluminiu și de la multă forță, după cum puteți vedea și aici, stă deja într-o parte acest furtun, semn că una din urechi a cedat și se mai ține doar în cea de sus. Și va trebui schimbată conducta cu totul. Furtunul. Da, după demontarea
scutului. Aici avem furtunul care a sărit. Despre aceste urechi era vorba. Văd că sunt intacte. Acest furtun pare mai destul de nou, așa. Cred că a fost schimbat cândva. Și se vede că nu este cel original, însă nu are rupte acele urechi. Probabil că aici puțin are o mică îndoitură. Probabil că nu a etanșat corect acolo cândva cineva o fi lucrat pe aici, ori când s-a montat, pentru că nu este foarte vechi. Furtunul pare a fi schimbat. Acum îl introducem la loc și trebuie să se audă acel clip al siguranței. Click. Până nu se aude click, probabil că dacă îl bagi doar atât, acela e momentul când nu stă bine, da? S-a auzit click-ul, da? Și într-o parte și în cealaltă și trebuie urmărită siguranța să nu stea ridicat. Probabil că nu a fost introdus bine. Acum urmează să punem scutul la loc și să ieșim în probe. Da? Acum tragem de el înapoi și nu are voie să iasă, da? Da, ieșim în probe, vedem că se turează. Trage mașina blană. Nu mai aprinde niciun martor. Da, se pare că totul este în regulă. Vedem că nu întotdeauna când se aprinde un martor poate fi neapărat o piesă de schimbat, un turbo defect, o electrovalvă, senzor. Mai sunt și cazuri când se crapă un furtun, se fisurează un furtunaș, sare un furtunaș, sare un furtun. Deci sunt cazuri și cazuri. Deci în acest caz fericit, s-a rezolvat foarte ușor și ieftin. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. La sfârșitul clipului o să vă mai las pe ecran un video sau două cum diagnosticăm probleme asemănătoare. Abonați-vă la canal, un like, lăsați un comentariu. Până data viitoare, vă doresc numai bine. La revedere!